Eu sunt Dragos Meu, lucrez la Web Digital de un an, pe campanii strict, pe campanii pay-per-click marketing. Am la activ peste 150 de campanii în peste 20 și ceva de domenii de activitate. Și aș vrea să vorbesc acum despre cum puteți învăța și voi pay-per-click marketing. Înainte de toate, aș vrea să încep cu o introducere despre ce înseamnă pay-per-click marketing. Pay-per-click marketing este o meserie, la fel cum străbunicul meu, acum 100 de ani, era cizmar. Și era o meserie respectată, avea o meserie respectată, era respectat în orașul Călăraș din Basarabia, din Republica Moldova de acum. La fel, pay-per-click marketing este o meserie. Puteți câștiga bani cu pay-per-click marketing făcând doar acest lucru. Deci este foarte... este una din meseriile, pot spune, de viitor și de interes pentru voi. Bun, dar care ar fi cerințele pentru un specialist pay-per-click marketing, pentru un meseriaș în PPC? Bun, în primul rând trebuie să fii prieten cu limba română. Trebuie să ai mare atenție, chiar dacă sunt anunțuri destul de scurte, de 25 de caractere, 35 de caractere, 90 de caractere pe Facebook, trebuie să aveți grijă să nu vă faceți de râs. Puteți foarte ușor să faceți de râs scriind copii cu 2 i în loc de 3 i, scriind greșit cuvinte, nepunând cratimă, scriind anunțuri de genul a crea echipa ta, câștiga turneul să fie rege al fotbalului și așa mai departe. Cineva? Nu știu, probabil că nu e din România, cred că a încercat Google Translate-ul și a dat pe Google Translate, din păcate. Bun, deci sunt foarte multe exemple, atât pe Facebook cât și pe AdWords, cu anunțuri greșite, cu cuvinte mâncate, mare atenție la cum scrieți, cum puneți acordul între subiect și predicat și așa mai departe. Bun, în al doilea rând trebuie să fii analitic atunci când vorbești, când vrei să înveți pay-per-click marketing. Trebuie să fii atent la, la toate mutările pe care le faci. Trebuie să fii mereu cu 5 pași înainte, înaintea competitorilor, să vezi ce mișcări ai face și care ar fi implicațiile lor. Este la fel ca un joc de Go. Dacă cunoașteți Google, da. Bun. În al treilea rând, trebuie să fii atent la detalii. Foarte atent la detalii. Detaliile contează. La fel cum contează al treilea I de la copii, la fel contează un bit modificat, un keyword scris greșit, un anunț, o targetare, o scăpare în targetarea unei campanii și așa mai departe. Foarte atent la detalii. În al patrulea rând, trebuie să fii autodidact. Pay-per-click marketing este un domeniu viu, este la fel cum cel mai nou pământ din România este Delta Dunării, este tot timpul în schimbare. La fel este și pay-per-click marketing, este tot timpul un domeniu nou, tot timpul apar lucruri noi, update-uri, apar liste noi de remarketing, feature-uri noi, produse noi și așa mai departe. Trebuie să țineți cont de ele, trebuie să vă informați. Dynamic search, similar audiences, zile și așa mai departe, da. Share budgets și lista poate continua. Deci tot timpul trebuie să fiți informați cu privire la acest domeniu. Totdeauna se schimbă lucruri noi, e bine să fiți primii care le aflați și le puneți mai apoi în aplicare. În al cincilea rând, trebuie să fii neînfricat atunci când faci o campanie. Nu trebuie să fie frică să biduiești 10 ron pe un cuvânt cheie. Nu trebuie să... Poftim? De puțin 10 ron? 10 ron? 100! E bine. Am biduit și 100 de ron pe un cuvânt cheie. Deci... Na, acum? E puțin. Poftim? Mai măsurăm? N-am înțeles. Zi. Ne măsurăm? 200? Bun, ok. Deci trebuie să tăiați în carne vie, să nu vă fie frică să faceți modificări majore în campanie în cazul în care este nevoie, să nu vă mulțumiți cu jumătăți de măsură. În cazul în care nu aveți performanțele dorite, trebuie să acționați. Bun. Și acum să vorbim de cele două paradigme. Cum poți învăța pay-per-click marketing? Există o variantă, prima variantă, să înveți singur, sau a doua variantă, să înveți într-o agenție. Hai să le luăm pe rând, să vedem ce ar presupune fiecare variantă, da? Prima variantă, dacă vrei să înveți singur. Cum încep? Primul lucru, încep cu tutoriale. Intri pe Lynda, vezi cam despre ce e vorba în AdWords, cum arată platforma, tu poți să faci un tutorial de Facebook Ads și așa mai departe. Pe YouTube. Pe YouTube sunt foarte multe canale, există și canal oficial Google Business, dacă nu mă înșel, unde sunt la fel foarte multe tutoriale din care puteți învăța. De la cum creați un cont, cum puneți billing-ul, până la
match type-uri, setări și așa mai departe. Deci este un bun început. Mai pentru primul pas, eu aș spune că ar trebui să vedeți câteva tutoriale. Cel puțin, nu știu, 8, 16, 24 de ore de tutoriale. Cam așa. După aceea, practică. După ce ați văzut tutoriale, intrați într-o campanie, faceți o campanie, creați un cont și dați drumul unei campanii. Nu vă gândiți că acea campanie o să fie una de mare succes. Probabil că veți pierde banii respectiv pe care veți investi în campania respectivă. Dar e bine să faceți campanie, să vedeți de ce provocări vă loviți, de ce provocări vă loviți în momentul în care construiți o campanie, de ce provocări vă loviți în momentul în care dați drumul la campanie, după prima zi, după prima săptămână, să vedeți cum merg lucrurile și mai ales, foarte important, analizați graficele. PPC-ul ne oferă foarte, toate platformele de pay-per-click marketing ne oferă foarte multe grafice. În LinkedIn, în Facebook, în Google AdWords. Avem foarte multe grafice, poți să compari foarte mulți metrici. Luați-vă timp și comparați. Vedeți trenduri, vedeți ce se întâmplă în campanie, ce s-a întâmplat când am modificat un bid, ce se întâmplă când am schimbat un match type și așa mai departe. Bun. Al treilea lucru, aș spune că ar fi să întrebați un specialist. Ok, nu neapărat pe Perry Marshall, dar sunt destui specialiști în România care sunt foarte deschiși la vă ajuta, vă îndruma, vă dau un sfat. Ok, nu o să vă spună cum să faceți campania de la A la Z, dar vă va da un sfat care probabil vă va ajuta destul de mult în campanie. Găsiți un specialist, mergeți la evenimente sau adresele de mail sunt destul de ușor de făcut rost, puteți întreba un specialist. Bun. Al patrulea lucru, să mergeți la evenimente de nișă. Cum este acesta lumea SEO PPC, mai sunt alte câteva evenimente organizate și de două parale, mai este IMTO, Sendays. Mergeți la evenimente, vorbiți cu alți oameni care fac campanii, informații, vă vedeți ce fac ei diferit, ce faceți și cum faceți voi, comparați și luați aminte, mai ales că sunt foarte multe prezentări în care se oferă foarte mult know-how, iar dacă știți să-l asimilați, puteți obține rezultate foarte bune în campaniile voastre. Bun, după evenimente de nișă, eu vă spune, acum e un pic cam târziu pentru Google Engage Academy, dar sunt sigur că vor mai fi și alte programe din cadrul Google Engage, unde puteți merge. Sunt seminarii de 6 ore sau 4 ore. Doi colegi de la noi au participat la seminariile Google Engage Academy. Mai este o informație în plus, o părere, mai primiți o părere. Bună, rea, contează. Bun. 6. Grupuri de discuții. Există foarte multe grupuri de discuții pe Facebook, pe LinkedIn, pe Google Groups. Profitați de ele. Acolo puteți pune o întrebare punctuală cu un lucru din campania voastră și puteți primi un răspuns, zic eu, destul de pertinent. Există grupul Lumea SEO PPC, unde primiți răspunsuri într-un timp destul de scurt și zic eu că sunt destul de bune răspunsurile. Există forumul Google AdWords, unde tot la fel mai puteți primi o a doua, a treia părere. Există și pe LinkedIn grupuri de pay-per-click marketing. Deci intrați, deveniți membri și informați-vă. Bun. 7.7. Să vă abonați la foarte multe newslettere. Există foarte multe site-uri în care primiți informații despre pay-per-click marketing, despre ultimele update-uri, despre tips and tricks. Așadar, abonați-vă. Aici am pus doar două bloguri. Blog oficial Google AdWords, Inside AdWords și PPC Hero. Dar există multe altele. Puteți, printr-o căutare pe Google, găsiți câteva bloguri, după aceea puteți merge din blog în blog și puteți să faceți o părere și să vă abonați la cât mai multe astfel de bloguri. Bun, și punctul 8 l-am lăsat la final. Din punctul meu de vedere, ar trebui să fie cam ultimul pe listă. Cărțile. Cărțile despre Google AdWords sau despre Facebook Ads, despre pay-per-click marketing în general. Eu l-am lăsat la urmă pentru că ar trebui să urmați întâi primii 7 pași și apoi să vă fundamentați informația cu o carte. De ce spun că ar trebui să fie ultimul pas citirea unei cărți? Pentru că aș vrea să cred că sunt mult mai updatate blogurile, prezentările de la evenimente de nișă decât o carte care a fost scoasă chiar și în 2012. Între timp apar noi feature-uri, așa cum am spus, și cartea respectivă la o lună, două, deja anumite informații sunt oarecum vechi.
dar e bine pentru a vă fundamenta informația. Bun. Cam atât pentru, cam atât dacă vrei să înveți pay-per-click singur. Acum asta e cea a doua variantă. Dacă vrei să înveți pay-per-click într-o agenție. Există o agenție, Web Digital, care a derulat un internship în vara aceasta și acum aș vrea să vă prezint ca studiu de caz acest internship la Web Digital. Pare rău pentru reclamă. Bun. El este Cornel Coman. Este colegul nostru, se află acolo, uitați-l, este mărturia vie a faptului că poți învăța pay-per-click marketing în 3 luni de zile. Într-adevăr, basic, dar evoluează. Cum a început acest? În vara aceasta am organizat un internship la care am primit peste 20 de CV-uri. Din cele 20 de CV-uri am ales 3 persoane care au venit la internship. Care au venit la un... 8 care au venit la interviu și după 8, care... 8 la interviu, 3 la o sesiune de training despre marketing online și pay-per-click marketing în particular. Și iar dintre cele 3 persoane, după ce le-am dat și un brief de rezolvat, l-am ales pe Cornel. Bun. Cine este Cornel? În primul rând este oltean. Da, și mănâncă praz, da? Al doilea lucru a terminat o facultate la AS, nu știu, ceva pe mediu. Poftim? Cu praz. Cu praz, ceva cu praz, dacă să se lege la praz. Bun, îi place Salitos, îi place să bea Salitos și are o pagină, se pare că are ideal urmărețe, Cornel Coman, președinte se cheamă. Bun, ok, deci după cum ați putut afla, e o persoană normală, dar care are idealul mărețe să devină președinte și să învețe pe pay-per-click marketing. Bun, acum să vedem, să luăm step by step, să vedem cum s-a descurcat Cornel în cele 3 luni de când este la noi. Să luăm cu primul pas. Ce a făcut prima dată când a venit? A început, așa cum v-am zis, cu tutoriale. Bun. A început cu tutoriale, după aceea a făcut liste de negative, negative pe second hand, negative pe cuvinte, să spunem, porcoase. Pe ce am mai și făcut? Pentru inspirație, aia cu paraziții frumoasă. Deci asculta da. Paraziții pentru da, inspirație. Da, asculta paraziții pentru research, pentru a scoate lista de negative de cuvinte porcoase. L-a ajutat, avem o listă de peste 100 de cuvinte, astfel de cuvinte. Și s-a abonat la newsletter, la foarte multe bloguri. Pasul 2. S-a împrietenit cu Excel. A început să facă liste de cuvinte cheie, a început să concateneze. A început să intre chiar și în contul de AdWords să aplateze bannere. A aplatat bannere, a văzut că dacă urci un banner de peste 50.000 nu ți-l acceptă, a văzut că dacă ai animația de peste 30 de secunde la un banner flash, iar nu ți-l acceptă. Și așa a învățat care sunt cerințele pentru bannerele în Google AdWords. Pasul 3, a început să interpreteze un pic și datele. Ok, bun, avem un CTR, avem niște click-uri, dar ce se întâmplă după? După ce utilizatorul dă click, ce se întâmplă când intră pe site? Ok, ajunge pe site, ce pagini vizitează, pe ce pagini iese, dacă a făcut AB testing, ce pagină, ce landing page funcționează mai bine. Bun, după ce a făcut campanii punctuale, în cadrul clienților existenți, o campanie pe, de exemplu, o categorie nouă de produse, a dezvoltat o campanie, bineînțeles, prima dată în Excel, după aceea ne-am mutat, am analizat-o și după aceea a urcat campania respectivă. Și a generat coduri. Coduri de analytics, coduri de marketing, coduri de conversii și așa mai departe. E guru pe coduri. Bun. Pasul 4. A făcut prima campanie de search. O campanie micuță, pe un buget restrâns, dar a fost campania lui, prima lui campanie. După aceea a dezvoltat campania respectivă, după aceea a optimizat campania respectivă. Acel copil, acea campanie, acum a crescut și e destul de bine. Bun. Pasul 5. Campania respectivă de search s-a dezvoltat. După ce a făcut campania de search și a avut rezultate destul de bune, clientul a avut și o campanie de display. Am făcut și o campanie de display, l-am ajutat să facă campania respectivă de display. Între timp a făcut și proceduri pentru standardizarea fluxului în cadrul agenției. Așa a reușit să și pună pe hârtie, să-și pună toate informațiile pe care le-a acumulat, să le pună pe hârtie și astfel să le asimileze mai bine. E un lucru pe care vi l-aș recomanda și voi să-l faceți. Și a intrat și pe Facebook. A început să facă câteva ad-uri, să joace cu audiențele, să pună... nu știu, la interese Lady Gaga
pentru anumiți clienți, UTM-uri pe link-uri, pentru, după aceea pentru a monitoriza respectiva campanie și a ajuns la pasul 6. Pasul 6 în care clientul respectiv a vrut și o campanie de remarketing. Cine să facă decât Cornel, nu? Bineînțeles. A făcut campania de remarketing, după ce a făcut campania de remarketing, s-a îndeplinit și o anumită, un anumit timp de când a început campania respectivă, eu trebuie să facă raportare. A făcut o raportare și atunci a înțeles care sunt indicatorii pe care clientul îi interesează, i-a explicat și accountului respectiv despre ce este vorba, cum stă campania. Ușor, ușor a început să vorbească și el în pay-per-click marketing. Și după asta a dat examenul de fundamental pe care l-a luat, felicităm, și vine pasul 7. Pasul 7 este câștigătorul concursului intern. Noi avem un concurs, de două ori pe săptămână primim câte o întrebare, toți specialiștii din agenție. Avem un concurs, primim două întrebări, ce înseamnă X lucruri, de exemplu, ce înseamnă similar audiences, am avut acum, dăm răspunsuri fiecare și mai apoi relationship managerii ne notează, ne dau o notă, iar la final, după 10 întrebări, se face un clasament, iar câștigătorul va avea parte de un premiu surpriză. Ok. Deci a fost câștigătorul premiului, are 18 puncte acum în portofoliu și urmează să dea mâine examenul de advanced search, la care are emoții destul de mari, dar sunt sigur că îl va lua. Bun. Deci el este Cornel Coman, asta este cana câștigătorului. Îl felicităm. Bun. Deci cam asta înseamnă pay-per-click marketing. Poți să înveți într-o agenție sau poți să înveți singur. Nu aș spune neapărat, ok, într-adevăr, eu aș tinde spre agenție, dar sunt destul de limitate locurile în agențiile în care se face cu adevărat pay-per-click marketing și destul de greu să intri. În momentul de față nu avem un program de internship, urmează probabil la anul să avem un alt program de internship, să avem un alt Cornel sau o Cornelia. Bun. Ok. În concluzie, vă spuneam la început că pay-per-click marketing este o meserie. Pe lângă faptul că este o meserie, este și o artă. Eu trăiesc în Rahova și mă mândresc cu asta. M-am născut în Rahova, trăiesc în Rahova, m-am mutat tot în Rahova și nu-mi pare rău. Și cu toate că spune că în Rahova se ascultă manele, totuși eu am vis-a-vis de blocul meu, este o puștoaică care cântă la vioară. Cântă la vioară și a cântat toată vara la vioară. Când sâmbătă, când copiii ieșeau pe stradă Maidan și așa mai departe ca în Rahova, ieșeau să-i jucau, ea stătea acasă și repeta, toți se auzeau acorduri de vioară. Așadar, pay-per-click marketing este și o artă. Este o artă care cere sacrificii și trebuie să muncești foarte mult ca să devii un specialist bun în pay-per-click marketing. Așadar, este o meserie, este o artă și arta cere sacrificii. Dacă vreți să învățați pay-per-click marketing la un nivel înalt, vă recomand să fiți serioși când vorbiți de acest lucru. Mulțumesc! Pentru profitul generat pe teritoriul statului român, corect, de către o firmă care nu e rezidentă, ci ca să faci proba rezidenței, trebuie să iei acel certificat de rezidență fiscală pe care ți-l dă Google. Da, Ionuț acum mușcă din cașcaval, pentru că asta va fi următoarea ediție în care vorbim despre detalii legal în campanie. Și sperăm să vină și ceilalți. Deja se complică discuția cu caie. Da. Că la prezentarea ta ai folosit și anumite instrumente de marketing, de studierea pieței. Are legătură cu marketing? Ce înseamnă instrumente de marketing? Cercetarea pieței sau... Avem... Am avut o prezentare? Da. Cercetarea pieței. Nu, că ne prezentați ce a învățat colegul vostru. Ce a învățat colegul vostru? Remarketing. Campania de remarketing. Da. Campania de remarketing este o campanie în care targetezi utilizatorii care au ajuns deja pe site-ul tău. Îi retargetezi. Ok. Deci campania de remarketing. Dacă mai aveți alte întrebări? Ok. Mai Dragoș meu nu pleacă nicăieri, este cu noi, cum da. Era la Revoluție, era Ion, este aici, nu? Eu sunt mai tânăr, îmi pare rău. Am înțeles, ok. Bine, mulțumim mult, Dragoș. Mulțumesc.